Bruxismul sau scrâșnitul dinților este o parafuncție ce complică tratamentul cu implanturi. Pentru a contracara efectele lui, vom insera câte un implant pentru fiecare dinte pierdut, iar relieful ocluzal al lucrărilor dentare se va realiza cât mai șters. La finalul tratamentului se realizează o gutieră din silicon care va fi purtată noaptea.